Salutare, dragi prieteni și parteneri! Suntem în Germania, în Remchingen, la sediul Persolog și vreau să vă fac un mic tour al sediului. Aici intrăm, suntem în hall, vedem câteva birouri și urmează hallul unde este un mediu de socializare și loc pentru pauzele de cafea, unde am avut un timp foarte plăcut cu partenerii la această conferință internațională. Aici vedeți sala de conferință unde au avut loc workshop-urile, prezentările și haideți să vedeți un pic și birourile din spate, ca să vă faceți o idee cât de fain e aici. Aici este o librărie cu o mulțime de cărți care pot fi citite în timpul liber și aici este un studio profesional unde se fac înregistrări de materiale video. Sper că v-a plăcut, o zi faină tuturor!